Salut, eu sunt Răzvan și în videoclipul de astăzi vreau să vă arăt cum am făcut $55 sau 250 de lei în trading. Trade-ul a fost luat pe 9 iulie și strategia care o folosesc eu se cheamă Liquidity și Imbalance. În primul rând, mi-am notat lichiditate pe time frame-ul de 30 de minute. Asta, de aici. Și după aia am intrat pe 5 minute să văd un fair value gap format și respectat. Exact asta s-a întâmplat. Lichiditatea a fost una bună și la fel și sweep-ul a fost destul de precis. Dacă s-ar fi întâmplat puțin mai rapid era mai bine, doar că a fost frumos și așa. Am așteptat să se formeze fair value gap-ul și am intrat când prețul l-a respectat. Adică când a avut o mișcare agresivă. Aici am intrat cu un 1 la 1. I-am pus stop loss-ul la puțin mai sus de low-urile acestea și take profit-ul la o lichiditate care s-a format acum ceva timp. Am avut și un break-even în zona aceasta, la lichiditatea asta, pentru că e posibil să își dea reverse prețul și să o ia în jos. Așa că de asta mă simt mai bine când am un break-even, nu mai simt mă simt mai bine, nu mai am presiunea aia că sunt într-un trade și da, psihicul meu e mai bun. A fost un trade bun și da, poate singura chestie care n-a fost atât de bună la acest trade este că a consolidat puțin la fair value gap. Doar că a avut mișcare agresivă, așa că am intrat. Da, un trade bun. Dacă aveți întrebări, puneți-mi-le în comentarii. Eu vă răspund cât de repede pot. Aveți și linkul de la Discord în bio și